Mult. Aici avem doi câini care, după față, par criminali în serie, dar ei sunt ca niște mâțe de când au venit aici. Cum te numești? Numele meu este Cipri Giurgiu. Unde ai văzut prima oară câinele ăsta și de ce ți l-ai luat? Și nu ți-ai luat pudel, de exemplu? Eu sunt crescător de ciobănești românești și turcești și ungurești, că și cei doi Moody sunt tot ai mei. Ok. Eu folosesc câinii și la fermă, numai pentru companie. Iar acești câini turcești sunt niște câini care lucrează foarte bine. Au un temperament foarte bun și pe mine mă satisfac din toate punctele de vedere. Unde ai văzut prima oară? Prima dată am văzut acum 20 de ani, când cineva a adus la noi zonul femelă. Iar ceea ce m-a făcut să mă îndrăgostesc de această rasă a fost modul în care lucrează. Nu aspectul fizic, ci doar ceea ce fac ei, prin munca pe care o prestează. Ei înțeleg că muncesc pentru stăpân. Asta e cel mai interesant la câinii care sunt folosiți, mai ales la fermă. Bun, vă mulțumim tare mult. Uite că am mai văzut și altceva decât clasicele tradiționale rase. Noi la Neața ne ocupăm și cu informarea. Fac o paranteză, ăștia sunt câini de rasă înaltă, ca să zic așa. Noi susținem și adopția la Neața. Un câine adoptat înseamnă o viață salvată, evident. Fiecare alege ce dorește. Important este, îl luați de rasă, de nerasă, important este să aveți grijă de el până la capăt și să nu vă plictisiți de el ca de o jucărie, cum din păcate se întâmplă tot mai des. Vom lua o scurtă pauză ca să ne drăgălim un pic, să ne zmotocim și să facem poze. Stați cu noi, sunteți la Neața.